Asistăm la o escaladare fără precedent în cel mai lung conflict european modern. Suntem în ziua 1614 a războiului din Ucraina, iar dinamica de pe front s-a schimbat radical. În timp ce Kievul își mută operațiunile dincolo de granițe, Moscova răspunde cu o brutalitate extremă asupra orașelor ucrainene. Ucraina a lansat lovituri profunde împotriva infrastructurii militare, energetice și maritime a Rusiei, iar Moscova a răspuns cu un nou atac aerian în masă pe teritoriul ucrainean, provocând morți și răniți în rândul civililor, deci noi crime de război. Tensiunea s-a extins dincolo de câmpul de luptă, afectând industria, transportul maritim, sectorul financiar și securitatea internațională. Kievul forțează astfel Federația Rusă să își apere angrenajul militar, continuând în același timp eforturile de protejare a populației civile. Există și niște luări de poziție ale ucrainenilor care pe bună dreptate întreabă ce se întâmplă cu fabricile de tutun și distileriile de vodcă rusești. Pentru că acestea spun ucrainenii că sunt la mare căutare și că ar trebui lovite, vizate de către ruși, de către ucraineni, pentru a-i determina pe ruși să protesteze, să iasă în stradă, pentru că am văzut că nu le-a convenit nici atacurile asupra depozitelor Wildberries, unde își țineau ei tot felul de produse. A fost un mare deranj acolo. Așadar, ar fi o măsură foarte, foarte bună pe care ucrainenii o ar putea întreprinde împotriva rușilor. Glumim, dar cred că există și un sâmbure de adevăr în toată această poveste. Car 24 de ore de la a doua dronă rusească pătrunsă în spațiul românesc, că deja în are agitație la București, atât președintele Nicușor Dan, cât și ministrul apărării Radu Miruță, declară că F-16 românesc, care a doborât cele două drone, deci un F-16 românesc, a doborât o a treia dronă deasupra apelor teritoriale din zona Sulina-Chilia, la orele 10 și 13 dimineața. Deci vorbim despre o dronă doborâtă deasupra Mării Negre, un lucru foarte bun. Deci dacă în prima zi, prima dronă doborâtă a fost vineri, a fost pe la amiază, după aproape 2 ore de zbor în spațiul aerian românesc și 250 de kilometri, lucru nepermis după părerea mea, de nepermis, ieri a fost doborâtă o dronă rusească la 10 minute de la intrarea în spațiul românesc și astăzi, iată, nici măcar n-a putut să intre decât în apele teritoriale românești unde a fost lovită și doborâtă, deci un progres foarte, foarte important, dar putem să ne punem și problema că deja rușii nu doar testează, ăsta deja este un război pe față declarat României, iar politicienii români ar face bine să ia măsuri împotriva ambasadei rusești, pentru că așa ceva nu se poate. Ne vom trezi dacă nu se iau măsuri urgente împotriva rușilor din România, deci a ambasadei rusești, care, după părerea mea, ambasadorul ar trebui expulzat după aceste 3 evenimente. Rușii vor trimite roiuri de drone și atunci nu știu dacă le vom mai doborî atât de ușor. De asemenea, vedem că Rusia a folosit aproape 1700 de drone și peste 1630 de bombe aeriene ghidate și 95 de rachete balistice împotriva Ucrainei în această săptămână, spune președintele Zelensky. Peste jumătate dintre rachetele lansate de către ruși au fost balistice și bună parte au fost doborâte, dar au existat și foarte, foarte multe daune și victime omenești, așa cum se pot observa din aceste imagini.
De asemenea, avem imagini care surprind un atac asupra rafinăriei de petrol rusești Afipski din Tyumen, care este un flăcări. Vedeți imagini foarte, foarte concludente în acest sens. Explozia au zguduit de asemenea Crimea ocupată temporar de către Rusia, explozii peste noapte. Flash-uri luminoase au fost observate în apropierea centralei termice Tavriskaya, urmate de pene de curent în Simferopol și zonele învecinate. Până dimineața, unele așezări au rămas fără curent electric, spun ucrainenii. Dronele rusești Shahed cu reacție au lovit un centru comercial epicentr din Kryvyi Rog. Nu au fost furnizate alte detalii, dar vedem aceste pene mari de fum care demonstrează că a fost o lovitură puternică și un incendiu masiv. Președintele Kazahstanului, Kazim-Jomart Tokayev, a cerut înghețarea războiului din Ucraina și revenirea la formatul de negocieri de la Istanbul. În timpul unei întâlniri cu președintele rus Vladimir Putin, Tokayev a spus că conflictul ar trebui înghețat pentru a ajuta la reluarea negocierilor. Uitați-vă cât de spășit și cum nu-i convine lui Putin această propunere de pace a lui Tokayev. Analiza imaginilor din satelit indică 2 lovituri reușite asupra rafinăriei de petrol Afipski din Tyumen, la aproximativ 1900 de kilometri de Ucraina. O dronă a lovit unitatea de hidrotratare a motorinei diesel, în timp ce a doua, probabil îndreptată spre unitatea CDU, a lovit în schimb depozitul de combustibil a rafinăriei. Dacă apreciați munca și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să distribuiți aceste materiale, să comentați pe marginea lor și, bineînțeles, să vă abonați. Statul major ucrainean a afirmat și a confirmat atacuri asupra mai multor ținte militare rusești, inclusiv un radar de avertizare timpurie lângă Olenivka, în Crimea ocupată temporar, un depozit de muniții în regiunea Herson, postul de comandă pentru drone și un post de comandă observare în regiunea Belgorod. Ministrul ucrainean de externe a evaluat apelul lui Tokayev către Putin de a opri războiul. Iată ce spune Andrei Sibiga. Spune: apreciem apelul președintelui Tokayev către Putin că a venit momentul să oprească războiul. Acesta este un apel realist, oportun și înțelept. El a spus că Ucraina a propus încheierea războiului de-a lungul liniei actuale a frontului și trecerea la diplomație, dar Kremlinul a continuat să respingă această cale clară către pace. Secretarul de presă al lui Putin a respins deja propunerea președintelui kazah. Concluzia este următoarea: trebuie exercitată o presiune mai mare asupra Moscovei înainte ca aceasta să accepte propuneri de pace realiste, a remarcat ministrul de externe ucrainean. Trecem la ziua 1614 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1440 de militari, 9 tancuri, 8 vehicule blindate de luptă, 70 de piese de artilerie, un lansator de rachete. Ucrainenii reușit de asemenea să doboare o cifră record de vehicule de război, 453 de vehicule rusești de război. Zelenski spune că Rusia furnizează Iranului imagini din satelit ale bazelor americane din țările Golfului Persic. Și anume, Rusia oferă asistență Iranului cu informații și furnizează imagini din satelit ale teritoriilor țărilor din Golf, precum și ale instalațiilor militare americane situate în regiune. Acest lucru ieri seara a fost declarat de către președintele Zelenski, care spune că serviciile secrete ucrainene au documentat deja dovezile relevante și vor împărtăși informațiile cu partenerii internaționali ai Ucrainei. Președintele Zelenski a declarat că numai în perioada 19-20 iulie sateliții ruși au fotografiat 4 baze aeriene, 2 în Bahrain, una în Iordania și una în Kuwait. Potrivit lui Zelenski, scopul operațiunilor de recunoaștere este clar: de a oferi informații Iranului.
Zelensky spune că va instrui agențiile ucrainene de informații să împărtășească cu partenerii occidentali informațiile pe care le deține despre cea mai recentă asistență acordată de către Rusia regimului terorist iranian. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 25 iulie, cu principalele informații. Președintele, cerberul de la Kremlin, Putin, a folosit probabil o întâlnire cu președintele kazah Kassym Jomart Tokayev pentru a justifica refuzul de a îngheța linia frontului din Ucraina și decizia de a continua războiul așa cum a făcut-o până acum. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a avertizat că Rusia continuă să se pregătească pentru chemări involuntare în rezervă și se pregătește să primească aproximativ 30.000 de soldați nord-coreeni în contextul unui număr uimitor de mare de victime de pe câmpul de luptă. Nu mai are băietul carne de tun. Rusia își extinde interdicția de a exporta benzină până la sfârșitul anului 2026. Nu mai au nici benzină. Un avion de vânătoare românesc F-16 a interceptat o dronă neidentificată în spațiul aerian românesc pentru a doua oară în 2 zile, pe 25 iulie. Deja știrea asta este depășită, pentru că deja am vorbit despre a treia dronă rusească doborâtă de către aviația românească cu un F-16. Și trecem la hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului și le vedem în această imagine. O să și comentăm pe marginea lor. Vorbim despre zona Kostiantinivka, Druzhivka, unde forțele ruse au efectuat recent misiuni de infiltrare și avem aceste imagini publicate în datele de 24 și 25 iulie. Vedem și lângă Kostiantinivka, unde forțele rusești au continuat de asemenea operațiunile ofensive în zona tactică Dobropilea. În Pokrov și Novopavlivka au încercat ofensiv să penetreze rușii în 23-24 iulie, dar nu au reușit. Forțele ucrainene au avansat recent în direcția Oleksandriivka, în timp ce forțele ruse au efectuat misiuni de infiltrare. Ucrainenii au reușit să înregistreze progrese tactice în direcția Oleksandriivka și ar putea genera efecte operaționale pe baza acestor progrese în viitor. În axa sudică, nici surse ucrainene, nici surse rusești nu au raportat activitate terestră în regiunea Kherson. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri cu rază medie de acțiune împotriva activelor militare rusești din regiunea Kherson. Și vedem în această imagine atacurile ucrainene împotriva infrastructurii energetice din Crimea ocupată temporar, care continuă să provoace pene de curent la scară largă și loviturile unde ucrainenii au reușit să obțină succese. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!